Bun, deci ce este SsangYong Tivoli? Este un SUV mic spre compact de buget, dar cred că tot la limita clasei mici se încadrează. Este cel mai mic SUV al celor de la SsangYong. SsangYong, care este o marcă coreeană. Doar că, după cum vedeți, nu mai scrie SsangYong nicăieri pe mașină decât pe volan, pe roți și pe cheie. Asta pentru că SsangYong a avut o schimbare de proprietar. A fost achiziționată de KG Group, iar marca a devenit în Coreea KG Mobility. La noi încă a rămas și nu știu pentru cât timp va rămâne SsangYong, pentru că este o marcă ce a făcut destul de multă istorie și europenii știu marca asta fără nicio problemă. Dar nu mai au probleme financiare. Înainte de KG Group a fost Mahindra și înainte de Mahindra a fost SAIC care face MG-ul. Asta e fun fact. Și înainte de asta a fost DU, cel care a deținut SsangYong. Deci, o istorie destul de bogată. Acum au primit o infuzie de capital, au o gamă de modele în continuă dezvoltare. Ați văzut SsangYong Torres la mine pe canal, ați văzut și Corando electric, urmează să apară și Torres electric și așa mai departe. Gama lor este destul de apreciată la noi în țară pentru că au și prețuri bune. Mașina este făcută în Coreea, deci nu Turcia, nu Azerbaijan, nu Maroc, nu nimic. Ele sunt făcute la mama lor în Coreea și au niște prețuri destul de bunicele. Varianta de bază pleacă de la 17.390 de euro cu TVA inclus. Cea mai ieftină versiune cu cutie automată este tot 18.890 de euro cu TVA inclus, pentru că peste modelul de bază poți să-i pui integrală și sau automată. Adică poți avea față automată, integrală manuală, integrală automată, față manuală, toate combinațiile astea, ceea ce la Duster nu poți să faci. Ăsta este un avantaj. Să zicem că vrei o versiune automată, tracțiune față și ceva dotări pe ea, tot o scoți undeva sub 20.000. Sau dacă vrei față manuală, dotată bine, tot o scoți undeva sub 20.000. Adică există combinații din astea care la Duster și la MG, spre exemplu, nu există. Mașina a obținut 4 stele la testele Euro NCAP când a fost testată acum câțiva ani când a apărut. A trecut testul elanului cu 72 de km pe oră, dar a fost varianta Tivoli Grand. Tivoli Grand, care este varianta cu portbagaj mai mare a acestei mașini, pe care ați văzut-o pre-facelift testată pe canalul Mașini cu Luci Popa. Ce trebuie să știți este că în luna aprilie Tivoli Grand va mai înceta să fie vândut la noi în țară. Pentru că toată lumea se duce spre Corando când își alege o mașină din clasa asta. Și atunci nu mai rentează să ai Tivoli Grand. Dacă vreți un Tivoli Grand care are un portbagaj mult mai mare decât al lui Corando, eu zic să vă grăbiți acum comandați cât de multe puteți. Pentru că mașina e chiar mega spațioasă și oferă un raport calitate-preț, zic eu, mai mult decât corect. Și spațiu-preț, lasă calitate-preț, dar spațiu-preț, mașina este demențială. Și vine cu 5 plus 5 ani garanție și 150.000 de km. Practic, ai 5 ani garanție la mașină, dar dacă te duci în 10 ani garanție sau 150.000 de km, aceasta se aplică pentru motor, cutie de viteze și turbină. Deci nu trebuie să-ți faci griji pentru componentele mecanice serioase ale mașinii. Și cam asta este Tivoli. Iar acum a primit un facelift care, după părerea mea, o face mai frumoasă. Designul este subiectiv, așa că o să vă rog pe voi să spuneți în comentarii care este Așa că o să vă rog pe voi să spuneți în comentarii dacă vă place noul Tivoli sau nu. De câteva luni știți de la mine de aplicația Bolo, prin care poți să-ți faci RCA simplu și rapid, pentru că scanezi cu telefonul datele tale și ale mașinii, merge și la persoane juridice și primești ofertele rapid la un preț corect. Mai mult poți să plătești cu Apple Pay și Google Pay, deci totul este atât de simplu, nici nu vă puteți imagina. Ei bine, acum există o nouă funcție în aplicația Bolo. Este singura aplicație de RCA prin care poți să-ți faci RCA în vederea înmatriculării. Ai absolut toți pașii acolo în aplicație dacă selectezi funcția în vederea înmatriculării. Bolo, fă-ți RCA în 2 minute, acum și în vederea matriculării. Deoarece SsangYong este foarte apreciată în Italia, Tivoli a primit denumirea orașului italian Tivoli din regiunea Lazio. Dar, dacă citești Tivoli invers, este I love it.
Sau, dacă îți conduce nevasta mașina, poți să te duci la ea și să-i spui că ai lovit mașina. Uite-l pe Lăbuș. Ce faci, mă, Lăbuș, mă? Mă, Lăbuș, mă. Mă, Lăbuș, măi. Veni și tu la filmare. Mânca-te-ar tata. Acum Sangyong Tivoli vine cu o singură echipare pe care mai poți pune 3 pachete de opționale și faruri cu LED. Deci gama și ea este destul de simplificată. Și o să explicăm pe parcurs ce analizăm mașina, cu ce vine fiecare pachet în parte și cum e mai ok să o configurezi. Am uitat să spunem că asta este o variantă cu tot ce poți să pui pe ea, mai puțin 4x4 și costă 23.700 de euro cu TVA inclus. Inclusiv vopsea metalizată, inclusiv LED-uri, inclusiv toate pachetele acelea pe care le poți pune și așa mai departe. Deci dacă alegi tracțiune integrală, mai adaugi 1.600 peste cei 23.700 și te duci la 25.300 și mai mult de atâta nu o să dai niciodată pe un Tivoli. Cel puțin nu acum. Hai să vorbim despre faruri, pentru că există două versiuni de faruri. Deci avem farurile de bază cu halogen și avem proiectoarele de ceață cu halogen. Însă pentru 890 de euro primești farurile full LED cu proiector, cu lumini de zi cu LED, cu semnalizări cu LED, cu proiectoare de ceață LED. 890 de euro și așa arată semnalizările. Însă condiția este să ai unul din pachetele Style Plus sau Sport configurate. Adică mai trebuie să mai pui 1390 de euro pentru Style Plus sau 1590 de euro pentru Sport. Pachetele Style Plus și Sport sunt identice din punct de vedere al configurării, dar costă 200 de euro în plus Sportul pentru că vine cu jantele astea de 18 inch. În rest, ai jante de 16 inch. Eu personal, pentru un confort mai bun, aș alege Style Plus, nu Sport, și să am jantele mai mici. Dacă te interesează estetica, atunci poți să le iei pe astea de 18 inch. Și cam așa arată farurile. Farurile, din punctul de vedere al iluminării, n-am avut mari probleme cu ele. Mai vezi uneori zonele, câteva zone de penumbră. Lumina, să spunem așa, nu este împrăștiată egal pe asfalt. Mai vezi anumite dungi-dungulețe de la, vedeți? De la reflectoarele astea. Dar asta doar dacă stai să te uiți atent. Dacă nu, atunci ele luminează destul de bine în zare. Că tu te uiți în zare, nu te uiți pe asfalt în dreptul mașinii să vezi dacă a luminat bine sau nu. Te uiți în față la drum. Te uiți în față la drum, este suficientă lumină dată de aceste faruri. 890 de euro. În ceea ce privește stopurile, acestea au rămas la fel de mari și ajung până aici, până în montantul C. LED pe stopuri, bec pe semnalizare, bec pe marșarier, LED pe proiectoarele de ceață. Garda la sol a lui Tivoli este de 17,8 cm, însă aici în față, în bot, ai 25 de cm de garda la sol, ceea ce înseamnă că dacă vrei să parchezi aproape de o bordură, șansele sunt mici ca tu să lovești acea bordură, să zgâri bara. Această gardă la sol și ampatamentul de 2,6 m îi permit mașinii un unghi de atac de 17,5 grade, un unghi de degajare de 27,5 grade, foarte bun unghi de degajare, și unghiul de rampă este de 17 grade. Și spre deosebire de alți concurenți, aici nu includem și Duster, că Duster se știe că e bun pe off-road, dar spre deosebire de alți concurenți din clasa asta, Tivoli chiar se descurcă bine pe teren accidentat. Hai să vedem grosimea vopselei, este de 0,15 mm. Adică nici prea, nici foarte. Chiar sunt curios ce părere aveți de botul lui Tivoli, pentru că a pierdut acea grilă unde aveam emblema, a câștigat emblema Tivoli, care, chiar dacă e din plastic, se simte destul de interesant, se simte aproape metalică, și aceste 3 prize de aer, 2 negre, una roșie, cu rol estetic. Faptul că este asta roșie are rol estetic. Însă aici se află admisia, deci într-adevăr pe aici intră aerul. Evident, mai avem un loc pentru radiator aici, o priză de aer pentru radiator aici, și mai avem și aici priză de aer. Adică, da, mașina are mult mai puțină grilă față de cât avea înainte, ceea ce înseamnă că s-a îmbunătățit și coeficientul aerodinamic și, după părerea mea, arată și mai bine. Dar s-a îmbunătățit și aspectul exterior și de asta sunt curios să spuneți părerea voastră în comentarii. Ce e interesant este că dacă dai capacul ăsta roșu la o parte, vei găsi cârligul de tractare al mașinii. Dar ceea ce e și mai interesant este că asta este vopsită. Nu e plastic roșu nevopsit. Ăsta este un plastic roșu vopsit. Are vopsea de mașină pe el. Și au pus această vopsea doar aici și pe așa priză de aer. Interesant că, de dragul esteticii, au mai folosit și niște vopsea roșie. Un detaliu deopotrivă interesant și ciudat este această dungă cromată. Bine, e plastic, doar că e cromată aici ca să fie de efect, pe care le regăsim de-a latul mașinii în fața parbrizului. Ei bine, are atât rol estetic cât și
aerodinamic, pentru că aerul nu lovește ștergătoarele și atunci ștergătoarele nu o să vâjie. Lucrează ca un deflector de vânt. Se duce către parabriz, se duce prin spatele mașinii. Dar când te uiți din bot la mașină și observi acest detaliu, se pare un pic ciudat, că nu prea găsești la multe mașini așa ceva. Deoarece avem acest element cromat aici, nu avem o capotă care ajunge până la ștergătoare. Ceea ce înseamnă că poți să ridici ștergătoarele și să le schimbi foarte ușor sau să le depozitezi iarna ca să nu înghețe. Problema este că ele îngheață oricum și dacă sunt ridicate și dacă nu sunt ridicate. Deci eu nu recomand neapărat să le ridicați iarna. Dacă vouă vi se pare că vă ajută, ridicați-le. Mai avem încă o nuanță de vopsea aici pe montant. Toate Tivoli vin cu montantul negru. Tot așa pentru design. Mecanica e una destul de simplă și așa ar trebui să fie la un model de buget. Adică motor transversat, suspensie McPherson, discuri ventilate pe față, pe spate avem punte și discuri de frână, însă dacă alegi versiunea cu tracțiune integrală, care este și blocabilă 50-50, atunci suspensia spate este multilink. Deci pentru cei 1600 de euro primești multilink și integrală, nu doar integrală. Eu zic că dacă ai nevoie de integrală, acei 1600 de euro sunt bine cheltuiți. Ai trei tipuri de jante pe mașina asta. Tablă pe 16, 205, 65, 16, aliaj 16, 205, 65, 16 și astea 215, 50, 18 jante negre, frumos, pachetul sport, care vin cu anvelope Dynapro HP2 de la Hankook, care sunt niște anvelope premium de la Hankook pentru SUV-uri. Nu sunt deloc niște anvelope slabe. Costă pe dimensiunea asta undeva la 420-450 de lei. Avem antifonare cu plastic în față și cu pâslă aici în spate, ceea ce nu prea găsești la mașinile de buget. Da, mai vezi câte un nit pe aici expus, dar nu ne deranjează acest lucru. Pe spate avem antifonare de tot cu pâslă, ceea ce la Duster nu găsești. Deci la Dusterul vechi, mai avem până să testăm Dusterul nou, care vine oricum cu discuri. Deci Dusterul vechi venea fără discuri și fără antifonare aici pe spate. Cum au reușit să o facă atât de ieftină? Dacă vrei oglinzile rabatabile electric cu semnalizare LED în ele, trebuie să plătești 1290 de euro pentru pachetul Tech. Iar acela este cam singurul pachet pe care eu nu l-aș configura. Dacă ai nevoie de oglinzi și de ce îți mai oferă pachetul, da, dar vine cu wireless charging, vine cu tablou de bord digital, vine cu cheia inteligentă cu deschidere prin proximitate, keyless entry, keyless start. Sunt lucruri pe care dacă nu le ai, poți să spui că poți să trăiești. Adică celelalte pachete vin ceva mai interesant, scaun încălzit, volan încălzit, Apple CarPlay și așa mai departe. Acesta, da, ok, dacă vrei un Tivoli full cu tot ce poți să pui pe ea și vrei oglinzile, vrei wireless charging-ul, vrei cheia inteligentă, da. Dar așa, acesta este cam singurul pachet pe care eu nu l-aș configura. Mi-aș păstra acei 1300 de euro, i-aș băga în buzunar. Aceasta este cheia de SsangYong, ați mai văzut-o, încuiere, descuiere și buton de găsire în mașină sau de panică, cum vreți să-i spuneți. Avem cheie tip briceac, deși avem cheia inteligentă. Deci tu apeși pe buton să pornești mașina, ai cheie inteligentă, o bagi în buzunar, dar cu toate astea nu au schimbat cheia, doar au adăugat un chip în plus sau recunoașterea pentru proximitate, dar nu au schimbat din punct de vedere fizic cheia cu nimic. Asta înseamnă să optimizezi costurile. Să zicem că te apropii de mașină, senzorul ăsta de proximitate e destul de inteligent. Te apropii, mașina te recunoaște, depliază oglinzile, nu descuie mașina și dacă ești noaptea și ai butonul de door apăsat, când te apropii de mașină se aprind luminile interiorul mașinii fără ca tu să trebuiască să deschizi ușa. De ce e important acest lucru? Dacă ți-ai uitat ceva în mașină și nu știi dacă e sau nu, nu mai trebuie să mai descui mașina, se aprind luminile și te uiți să vezi dacă ți-ai uitat acel obiect în mașină, fără să mai deschizi sau să mai descui mașina. Asta e un detaliu foarte interesant. O descui apăsând pe buton sau apăsând pe cheie. Da? Foarte simplu. Poți să o încui apăsând pe buton, avem keyless doar în față, în spate n-avem. Sau mai poți să mai faci chestia asta pe care nu au multe mașini, pleci. Când spun că nu au multe mașini, înseamnă că nu au ambele variante. Unele au buton, altele au proximitate. Dar nu sunt multe mașini care să le aibă pe amândouă. Ai uitat să apeși pe buton, te depărtezi, mașina se încuie, la revedere. Și dacă ai vreo ușă descuiată și pleci, mașina va bipăi.
Nu bipăie, bipăie doar dacă e motorul pornit și cheia la tine. Gen așa. Ai plecat, vrei să o încui? Nu bipăie. Uite, bipăie. Geamurii de aia nu coboară din cheie, nu urcă din cheie și nu avem protecție la geamuri. Dar nici nu-ți trebuie, pentru că tot ce trebuie să faci este să oprești din apăsat pe buton. Avem impuls doar la coborâre și doar la geamul șoferului. Un lucru care mă surprinde pe mine, pragurile, pentru că nu acoperă ușile și există micul risc să te murdărești atunci când intri în mașină. Ce-i drept? Bine, mașina e spălată acum. Ce-i drept, n-am avut această problemă până acum, doar că fiind un SUV, având o gardă la sol destul de măricică, având valențe off-road, m-aș fi așteptat să avem uși care îmbracă pragurile, dar posibil n-am făcut acest lucru din rațiuni de costuri. Om trăi și om vedea ce o să fie la următoarea generație, dacă va fi o generație următoare. Avem niște praguri de plastic aici, praguri de plastic aici, praguri de plastic aici. Destul de ușor să intri în mașină, nu e un efort. Hai să vedem ușile, materialele de pe uși și ce găsim pe uși. Plasticul este tare aici, dar aici avem ceva spumă care imită fibra de carbon. Aici tot plastic tare, aici tot moale, aici avem capitonaj, aici avem piano black peste care nu o să dăm, aici avem un plastic lucios și buzunarele care, deși decupate, să poți să pui o sticlă sau să poți să pui un pahar sau mai știu eu ce, nu sunt foarte late aceste buzunare. Cei drept avem un reflector destul de mare să fii văzut când deschizi ușa și cam astea sunt comenzile de pe ușa, adică nu mare brânză. Blocare geamuri, descuiere încuiere, geamuri, oglinzi și aici avem un șurub expus la ușă ca să poți să intri, ca să poți să dai fața de ușă jos dacă ai nevoie vreodată de acest lucru. Hai să auzim și cum se închide o mașină făcută în Coreea. Not bad. Și ușa spate oferă cam aceleași lucruri, cam aceleași materiale. Tare, moale, moale, moale și aici, tare și aici și buzunare care au doar un suport de pahar și tot așa, destul de înguste. Ele sunt destul de adânci, dar îngustuțe așa. Mi-ar fi plăcut să fie un pic mai late, mai ales că avem o mașină de familie. Celeași praguri, aici nu mai avem prag îmbrăcat în plastic și aici tot așa prag de plastic. Dacă vrei să intri în interior, intri destul de ușor pentru că deschiderea în spate e destul de largă, spre deosebire de, nu știu, cea mai testată ultima perioadă, Toyota CHR, care avea o deschidere nu foarte largă. Aici intri destul de ușor în mașină și pentru că nu avem cheie separată pentru keyless start, e foarte ușor atât să închizi ușa mașinii cu cheia, cât și să închizi aici child lock-ul. Deci are și chestia asta utilitatea ei. Dacă vrei bare din asta de amarare, trebuie să alegi pachetele Style Plus sau Sport, că în standard vine fără. Geamurile, încă un detaliu foarte interesant în ceea ce privește geamurile. Ele sunt mari, oferă vizibilitate bună, ok, dar nu avem un geam suplimentar nici în față, acolo unde avem montată oglinda, pentru că nu este montată pe ușă, e montată aici la îmbinare. O să vedem cum afectează la capitolul vizibilitate, dar nu avem nici în spate. Nu avem aici o bucată de plastic ca să poate să fie geamul tăiat drept și nu mai avem un geam aici în plus, tot așa pentru vizibilitate. Și montantul C nu e foarte gros, dar hai să vedem cum va fi cu vizibilitatea. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că în cazul unei daune nu vei avea de plătit nici geamul ăsta, nici geamul ăsta. Mai puține piese, egal mai puține costuri pentru tine dacă o lovești pe barba ta și n-ai casco. Dar hai să vedem și cum se comportă pe parte de vizibilitate. Și mai avem aici o mică bucată de negru lucios, așa cum avem și în față, pentru reducerea masivității montantului C, ca să pară un pic mai dinamică mașina, un pic mai frumoasă. Și îmi place că au sculptat aici șoldurile mașinii, adică n-au lăsat-o dreaptă. Eu zic că aici, din punctul ăsta de vedere, arată destul de drăguț. Acum, din nou, designul este subiectiv, părerea voastră contează pentru că voi sunteți cei care vă hotărâți dacă dați sau nu banii pe o asemenea mașină. Dacă vrei să deschizi rezervorul, ai nevoie de celebrul buton din podea, așa cum am regăsit la multe japoneze și la mașini coreene. M-am săturat să trag de mânere din podea ca să bag benzină. Gasolin, deci avem doar benzină, nu avem diesel pe mașina asta. De la primul facelift încoace nu se mai face
diesel pe Tivoli, ceea ce este un mare păcat. Avea un 1.6 diesel care era destul de economic, mi-a plăcut. Și eu sunt 100% convins că ar putea să pună 2.2 dieselul pe care îl au acum pe modelele mai mari, chiar dacă ăla este pentru modelele cu motor longitudinal și asta e împlasat transversal, se poate schimba motorul, se poate monta. Motorul ăla e super eficient, super economic, super puternic și pentru că avem de-a face cu un SsangYong, eu zic că prețul n-ar crește atât de mult. E un super motor și chiar dacă n-ai găsit transmisie sau poate poți să-i pui aceeași transmisie pe care o avem și noi aici, dar hai să zicem că nu poți. Să o lași manuală 4.422 diesel, 180 de cai putere, 190 de cai putere, ar fi demențial pe mașina asta. Rezervorul este de 50 de litri și are sistem din acela să nu poți să bagi pompa de motorină. Și vedeți voi, acolo nu e benzină, nu e o bulă de benzină, cum vedeți, o bulă de săpun. Nu, este o clapetă care e un pic unsă cu benzină și dă efectul că ar fi un balon sau o bulă de spumă, de benzină. Rezervorul măsoară 50 de litri. Eu am scos 7,5 litri la 100 de kilometri cu această mașină. La un rezervor de 50 de litri, 15 litri, 30 de litri, 45 de litri, asta vine 600 de kilometri, ai un 650 de kilometri cu un plin. Și am mers cu ea în Bucureștiul împuțit, aglomerat, blocat în trafic, am mers pe autostradă, am mers pe centură, pe centura Bucureștiului, pe centura Craiovei, pe drum expres, pe drum național, în Craiova, în oraș, deci am avut absolut toate condițiile. 7,5 a fost consumul pe care l-a scos mașina. Nu am testat-o pe decibelmetru că nu am ajuns la locul meu de filmare. Am plecat direct la Craiova cu mașina, dar o să o mai luăm o dată la test. Pregătesc un clip interesant și o să vedem atunci cât o să scoată. Spatele e destul de interesant pentru că este un SUV relativ modern care nu vine cu eleron. Și atunci pare un pic dezbrăcată mașina, un pic cheluță, nu avem nici emblemă pe spate. E ușor să recunoști mașina drept un Tivoli. Ok, avem stropiliciu, avem antena ce se deșurubează, avem ștergătorul pe spate, da? Avem aici un mini eleron, vedeți? Un mini eleron aici în haion. Scrie Tivoli, avem și QR codul, whatever. Avem numărul de matriculare, camera spate, o vedem aici. Țeava pe spate și un faguri aici din plastic. Este o mașină destul de drăguță din punctul ăsta de vedere. Nu exagerează cu nimic la capitolul design. E funky oarecum și părerea mea este că nu prea arată asiatic. Vreau să spun că nu arată asiatic, dar arată asiatic, nu. Portbagajul evident că se deschide manual și dacă încui mașina, asta vreau să văd, ai încuiat mașina, portbagajul încă se deschide. Dar vedeți? Nu se descuie toată mașina. Și în momentul în care ai închis portbagajul, s-a încuiat. Era să zic să încerce Harry Potter deschidă, dar e cheia lângă mine, e cheia la mine. Adică normal că se deschide. Trebuie să plec eu mai departe ca să nu se deschidă. Deci ce avem în portbagaj? Una bucată, copertină. 68 de centimetri adâncime, 106 centimetri lățime minimă. Volum 427 de litri. Dar o să vă arăt cum este portbagajul de 427 de litri imediat. Pentru că în stânga avem lumină și cârlic de ancorare și în dreapta avem o plasă și o priză de 12 volți. Hai să vă arăt cum primești cei 427 de litri. Dacă alegi Style Plus sau Sport, primești podeaua asta falsă. Dar nu o primești la versiunile cu tracțiune integrală. Podeaua asta poate fi folosită și pe post de despărțitor. O poți pune acolo, pe asta o poți pune aici, pe post de despărțitor. Dacă n-ai nevoie de ele, le poți pune așa, pe amândouă. Dacă ai versiunea cu integrală, nu mai primești podeaua asta falsă. Sub ai kitul de pană și cam atât, că nu ai roată de rezervă. Dar ce mai avem aici? Up o dată, up și a doua oară și poți să pui copertina aici să o ascunzi dacă nu ai nevoie de ea. Asta înseamnă mașină practică, adică folosește spațiul pe care îl are la dispoziție destul de eficient. Dacă avem podeaua falsă pusă la locul ei, atunci ea devine plană dacă rabatezi bancheta și
atunci când vrei să ridici bancheta la loc, o ridici foarte ușor. E ușoară, nu e niciun chin cu ea. Și după cum se poate vedea, centura are propriul său loc de prindere aici. Din punct de vedere practic, Tivoli se descurcă bine. Ok, portbagajul nu este imens, dar se bate la volum cu vechiul Duster. O să vedem noul Duster dacă are un portbagaj ceva mai încăpător. Nu avem o margine de încărcare mare aici, dar dacă desfacem podeaua, atunci o să avem o margine de încărcare destul de mare. Dacă portbagajul nu vi se pare adânc, asta este pentru că el e înalt. E genul ăla de portbagaj care e mai înalt decât este adânc. Și ca să închizi portbagajul, tragi de mânerul ăsta care este solid și nici nu e foarte greu haionul. Adică nu trebuie să tragi ca animalul. Îl închizi foarte simplu. Apartament scurt înseamnă diametru de bracaj scurt, 10,6 metri, care e foarte bun pentru clasa asta. Deschidem capota, avem antifonare mare, frumoasă, bună și băț. N-avem amortizor la banii ăștia, dar cu ei trebuie. E un pic ciudată selecția de motorizări la noi în țară, pentru că noi nu primim decât varianta de top, adică 1.5 turbo, injecție directă, cu 163 de cai putere. Pe alte piețe mai regăsim și aceeași versiune, doar cu 135 de cai putere. Păi, dacă venea și asta la noi, era cu 1000 de euro mai ieftină și atunci era 16.390 de euro cu TVA inclus. Și atunci era o ofertă și mai bună. Și pe alte piețe se mai găsește și 1, 2, 3 cilindri cu în jur de 120 de cai putere. Deci, puteau să ne dea și nouă motoare mai puțin performante. Cu 163 de cai putere e un pic overkill pentru mașina asta. E foarte rapidă. Dar uite că noi nu primim decât varianta asta de top. Ce trebuie să știți despre motorul ăsta este că poate fi cuplat fie la automată, fie la integrală, fie la ambele. Ceea ce nu poți face la Duster. Dacă tu vrei 4x4 și automat, o poți avea. Foarte tare. Automata este una iSyn cu convertizor de cuplu, o cutie un picuț mai veche, dar una care totuși își face treaba și schimbă destul de decent. În banii ăștia nu ai ce să îi cer mai mult. Dacă alegi versiunea manuală, atunci ai 280 Nm cuplu. Dacă alegi versiunea automată, atunci ai 260 Nm cuplu. Semn că transmisia nu duce cuplul întreg al motorului. Și la versiunile din străinătate de 135 de cai putere, cuplul este identic. Deci se taie moțul la putere în turații, că în rest motorizările sunt aceleași. Manuala prinde 181, automata prinde 175. Dar nu există timp 0-100. Timpul 0-100 o să-l facem noi. Și atenție, mașina asta este gândită pentru reprize și răspuns la pedală. Dacă tu apeși pe pedală oricât uși de puțin, mașina va avea un răspuns foarte bun. Așa au gândit-o cei de la SsangYong, inclusiv pe Corando și pe Torres, cu care mașina asta împarte aceeași platformă. În viața reală, mașina asta este rapidă. Da, 0-100 s-ar putea să ai un pic de lag în cutie la plecarea de pe loc și atunci să nu ai cel mai bun timp 0-100. Dar pe reprize, 60-100 sau 80-120, mașina asta mănâncă pământul, efectiv mănâncă pământul. Nu te aștepta de la o tărtăreață din asta să tragă așa cum trage și să aibă oricum în viața reală un răspuns la pedală atât de bun. Asta trebuie să știți voi despre motorul ăsta, că răspunde bine la pedală și mănâncă pământul și mașina e rapidă în lumea reală. În lumea reală. Dacă aveam și noi varianta de 135 de cai putere cu 1000 de euro mai ieftin, vă dați seama ce viață bună duceam acum. Începem interiorul cu scaunele. Scaune care sunt destul de confortabile și au un pic de susținere laterală și tapiseria pare destul de rezistentă. E evident că tetiera se ridică manual, o pui la loc tot manual. Nu avem cu toate astea reglaj lombar la scaun. Ai reglaj pe înălțime la șofer, la pasager nu ai reglaj pe înălțime, dar per total scaunele sunt destul de comode. Există tendința asta la scaunele care nu au reglaj lombar să ofere foarte mult reglaj lombar, deși probabil tu nu-l vrei. Ei, aici nu ai un reglaj lombar exagerat și atunci poți să stai destul de comod, sau eu cel puțin pot sta destul de comod. Șezutul nu este prea lung, da, și stau bine în scaune. Trebuie să vă duceți voi să vedeți conformația voastră, că dacă eu am 1,65 și 64 de kg, atunci e altceva dacă tu ai 1,80 și, nu știu, 100 de kg, să zicem, ceva de genul. Deci fiecare om în parte trebuie să se ducă să stea în scaun, dar mie mi-au plăcut aceste scaune, n-am avut ce să le reproșez nici la drum lung. Ok, volanul. Volanul se reglează pe înălțime și se reglează pe înălțime.
dacă ar fi să îi reproșez ceva, ar fi faptul că este un pic în unghi, nu este în plan drept, să spunem așa. Vedeți, e un pic în unghi. Dacă era cu câteva grade mai drept, atunci era și mai ok. Nu că m-ar fi deranjat foarte tare la drum lung sau mergând cu mașina, pentru că e subțire, ai decupaje, butoanele se apasă ușor, este încălzit dacă ți alegi Style Plus sau Sport. Părerea mea, e cam singurul pachet pe care trebuie să ți-l alegi pe mașina asta. Deci volanul e ok și mi-am găsit poziția la volan fără nicio problemă. Manetele sunt ușor accesibile, n-am avut probleme de ergonomie, scaun, volan, poziție, post de conducere, ba, chiar deloc. Materiale, hai să vedem. Tare aici, moale aici nu dăm că e vopsit, tare, moale și, mă rog, tare pe frâna de mână. Deci, în general, avem material tare, nu prea ai ce să îi ceri în gama asta de preț. Poate doar NGZ să aibă material moale pe mai multe locuri decât are Tivoli. Și o să vedem și noul Duster cum va fi când o să ajungem să-l testăm. Dar, per total, soliditatea e ok. Deci, mașina e făcută bine. Ele se mai fac și în Iran și în India, dar noi le primim pe astea de Coreea. Spre deosebire de altele, se mai mișcă cotiera, la asta nici cotiera nu se mișcă. Asamblarea e destul de solidă. Și aici ajungem la partea de customer satisfaction. Dacă cineva de aici care se uită are SsangYong, vreau să știu cum a fost experiența de cumpărare, cum este mașina, ce probleme ați avut, cum ați avut experiențele în service. Mă interesează dacă sunteți mulțumiți sau nu de modelele SsangYong. Mă interesează dacă au avut probleme, ce probleme, cum s-au rezolvat, tot ce înseamnă de partea asta after sales. Mă interesează să știu și dacă sunteți mulțumiți de mașină. Dacă vrei să pornești motorul, apeși pe frână, vine ready. Apeși odată ACC de la auxiliary și acum, bam, ready. Îi dai încă o dată on. Dacă apeși pe frână, se face ready. Ce tare! Ca să știi ce se întâmplă atunci când apeși pe frână sau pe buton. Spații de depozitare. Ați văzut ușile. Aici nu avem un spațiu de depozitare, avem doar panoul de siguranță, avem un wireless charger aici care face parte din pachetul Tech, avem două suporturi de pahare, ia bagă HP două sticle, una, două, în cap, două sticle și pahare ceva mai măricele și o cotieră destul de încăpătoare, însă ceva foarte mișto, dacă ai un cablu lung și vrei să ai telefonul la încărcat aici, nu mai trebuie, da? Să îți scoți telefonul, să deschizi cotiera, adică nici cablurile nu-ți vor fi prinse, îl bagi pur și simplu pe aici și cablul tău va sta în siguranță fără să fie mușcat, mâncat, prins și așa mai departe. Urăsc mașinile care nu au chestia asta implementată. Aici văd că au exagerat un pic cu gaura de cabluri, dar e binevenită. Și aici avem, ia uitați, suportul de ochelari de soare, evident, că ea de vedere e cam nașpa să-i pui aici și după aia să mergi să conduci. Dar e bine că la banii ăștia primești așa ceva. Deschidem torpedoul care este absolut imens. Zici că e peștera muierii, e o grotă. Aici cu două compartimente pentru monede sau carduri sau mai știu eu ce. Ia dă-mă fisă de spălătorie. Acolo rămâne! Acolo a rămas! RIP 50 de bani. Acum mașina asta valorează cu 50 de bani mai mult. Deci puneți carduri acolo, nu puneți monede. Apropo de cotieră, uitați-vă cât de frumos este amortizată. Se deschide singură și se închide foarte ușor. Nu trebuie să exagerez cu nimic. Bani, au băgat bani în mașina asta. Hai să studiem ergonomia. Avem centuri de siguranță reglabile pe înălțime, nu avem mâner la șofer, dar avem la pasager. Avem microfon de Bluetooth doar la șofer, nu avem la pasager. Avem parasolar fără lumină, dar în dreapta, ghiciți ce, nu avem lumină nici acolo. Ați văzut partea asta un pic mai devreme. Luminositatea tabloului de bord o selectez de aici, ESP, Hill Descent Control, ESP Off și volan încălzit, plus înălțimea farurilor, că sunt LED-uri simple. Am uitat să spun că volanul este îmbrăcat în piele perforată și îți oferă un grip mai bun. La sistemul de infotainment vom reveni, avem gurile de ventilație și îți spune când se închide și când se deschid. Avem climatizarea automată care se află pe lista de opționale, dar abia acum am descoperit-o eu că nu făcea parte din niciun pachet, e 490 de euro și avem butoane pe touch cu
confirmare pe ecran. Sincer să fiu, parcă n-aș lua climatizarea automată, aș rămâne pe manuală. Probabil sunt eu de modă veche, dar eu prefer să setez temperaturile și ventilatoarele singure. Nu-mi place să dau pe auto și la un moment dat facă mașina. Nu-mi place așa, prefer să mi le reglez eu singur. Deci aș economisi 490 de euro. Din pachetele Style Plus și Sport fac parte scaunele încălzite și volanul încălzit, care sunt mereu binevenite. Avem modurile de rulare Normal, Winter și Sport. O să le arătăm la tabloul de bord. Un USB. Mi-ar fi plăcut să fie 2 USB-uri. Start-stop-ul îl dezactivezi de aici. Wireless charging-ul l-ați văzut. Problema cu USB-ul în față se rezolvă simplu, pentru că ai 2 prize de 12V în față. Una cu brichetă și una fără brichetă cu căpăcel. Însă îți iei 2 din astea. Acesta este încărcătorul de la 70 mai, camera de bord cu fast charger. Îmi place foarte mult, dar mai am tot de la Xiaomi, că 70 mai e făcut de Xiaomi, mai am Xiaomi Redmi 3S, care este și modulator și are și la fast charger și pot să-l folosesc pe al doilea aici. Atunci am numai puțin de 5 USB-uri în față. Recomand. Nu e reclamă de la Xiaomi sau 70 mai, pur și simplu mi s-au părut mie cele mai utile din câte am folosit eu până acum. Și atunci, ai un USB pentru conectivitate și restul de USB-uri, 5 la număr, le poți folosi pe post de încărcătoare. Cu cât mai multe USB-uri, cu atât mai bine. Schimbătorul de viteză, spre deosebire de alte mașini, nu poate fi trecut în drive atunci când ai contactul pus. Trebuie automat să pornești motorul. Alte mașini se mai poate. Și ai și schimbări manuale dacă ai nevoie de acest lucru, însă sunt puse total la anapod. Dacă ar trebui să fie plus așa și minus în față, plus pe tine și minus în față, pentru că inerția corpului tău atunci când accelerezi se duce în spate și când frânezi se duce în față. Frâna de mână tradițională, cotiera foarte bună din toate punctele de vedere și cam așa stăm la capitolul ergonomie. Hai să vedem tabloul de bord și infotainmentul. Acesta este tabloul de bord pe care îl primești dacă alegi pachetele Style Plus sau Sport. Și hai să umblăm un pic în el, așa. Deci consum, distanță, presiunea în anvelope, toate le primești aici. Uitați-vă cât de repede răspunde la apăsare de buton. Aici mai avem un tablou de bord clasic sau unul mai sport, așa. Sistemele de asistență, radio media și setări. Ai tot felul de setări. Setări bord, setări ecran, setări vehicul, setări asistență la condus. Și ceea ce îmi place este că este totul foarte bine explicat și totul are o grafică foarte bună. Avem setările de bord, informații de bord, avem setări pentru ecran, mod zi-noapte, nu e mare diferență, se face o tranziție automată dacă vrei, setări vehicul, ușă, haion, lumină, comoditate, chestii de genul ăsta, mod ștergător, mod lumină, parcare pe termen lung, wireless charging-ul, poți să-l activezi sau să-l dezactivezi de aici. Bine că am aflat de unde se poate dezactiva, pentru că poate uneori ai nevoie de spațiu de depozitare fără să vrei să încarci. Singurul lucru care te scoate un pic din ritm este faptul că dacă vrei să schimbi meniurile, trebuie să te duci pe back și să confirmi cu butonul de OK. Și nu ai buton de back și atunci trebuie să te obișnuiești un pic. Dar acesta este tabloul de bord, răspunde foarte repede. Singurul lucru pe care îl regret este faptul că nu are funcția pe care o are Corando de mirroring a sistemului de infotainment și să ai Apple CarPlay și Android Auto în tabloul de bord. În rest, e un tablou de bord normal. Acesta este tabloul de bord care vine ca parte din pachetul Style Plus sau pachetul Sport. Avem butoane fizice pentru volum, pentru tune, radio, mode, setup și phone. Astea sunt scurtăturile. Avem o scurtătură pe ecran pentru climatizare. La climatizare ai doar confirmare, nu este și touchscreen. Adică în afară de back nu poți să apeși pe altceva. Tot legat de climatizare, dacă tu ai setată o temperatură și după aceea dai ventilația pe 0, tot vei primi puțin aer la acea temperatură, la o intensitate foarte, foarte, foarte mică. Radio este default. Ne ducem la aplicații și ai 2 meniuri pentru aplicații, ori așa, ori așa. Ele sunt aceleași. Aici ai mai multe. Radio, mass media, CarPlay, Android Auto, muzica mea, Bluetooth, muzică, Bluetooth, iPod, memo de voce și manualul utilizatorului pentru sistemul de infotainment care este cu touch. Apoi avem setările radio, sunet, egalizator, ceas, limbă, ecran cu luminozitate, cu ecran oprit cu fundal și setări de
sistem, inclusiv resetarea lor, ștergerea memoriei, mai are și slot de card, poți să pui muzică pe card, dar toată lumea va folosi Apple CarPlay, Android Auto, care merge brici. Ai 6 boxe indiferent de ce sistem alegi, pentru că în versiunea de bază nu primești Apple CarPlay, Android Auto, primești un radio cu MP3 player și cu Bluetooth, dar primești același sistem de boxe, 6 boxe. Deci nu este un upgrade la calitatea sunetului dacă alegi Apple CarPlay sau Android Auto, dar face parte din pachetul care include și scaune încălzite, volan încălzit și bare de amarare și multe alte chestii utile, așa că jante de aliaj, așa că este recomandarea mea. Pachetul Style Plus este singurul pachet care merită pe această mașină. Pilotul automat vine în standard la Tivoli, deci nu trebuie să plătești în plus pentru el. Ok, culorile nu au cel mai bun contrast, dar sistemul de infotainment răspunde bine. Ca și culori pot să compar cu Dacia Duster 2, poate ăsta e un pic mai bun la acest capitol. Nu cu mult, dar este un pic mai bun. Ajungem în spate, scaunul față este dat la maximum în spate și avem și spațiu la picioare. Eu zic că e suficient, poți să-ți bagi și picioarele sub scaun, iar la cap nu mai vorbesc, este suficient loc. Bancheta în sine destul de comodă, poate spătarul un pic dur, un pic rigid, dar te obișnuiești. Șezutul, într-adevăr, e mai ok. Nu, se poate sta, te poți obișnui. Ușa, ați văzut-o cu tot cu buzunare, avem mâner, avem cârlig atât în față cât și în spate. Nu avem cotieră, dar avem două ISOFIX-uri și nu avem USB-uri în spate. Aici am o problemă cu chestia asta, nu plâng cotiera cât plâng USB-urile în spate. Din fericire există mai multe rezolvări la această problemă. Una, poți să iei din față un USB de la cele două prize de 12V sau poți să faci același lucru aici, pentru că ajungi foarte ușor la priza de 12V din spate și îți tragi încă un Roid Mi 3S din ăla cu două USB-uri și iei două cabluri lungi și dacă stai în dreapta e chiar un pic mai util, pentru că îți vine cablul pe aici și e mult mai ergonomic decât să tragi cablul pe acolo. Acum, sunt soluții de compromis, dar sunt soluții. Eu v-am dat o soluție la această problemă a lipsei USB-ului. Nu doar mă plâng de faptul că nu există. În rest, bancheta spate pentru o mașină de familie e ok. Deschiderea e bună, poți să pui un scaun de copil în spate, ai loc, geamurile sunt mari, ele coboară de tot, deci poți să pui mâna pe geam, e bine în spate, doar USB-urile alea, dar există și o soluție la această problemă. Ce n-am arătat, modurile de rulare pe tabloul de bord, dar nu e mare schimbare, nu e mare scofală, hai să o trecem pe normal. Și un detaliu pe care îl regăsim la Kia, Hyundai, Tesla, Genesis, că tot ați văzut clipul cu Genesis, acum l-am postat, fiți atenți aici, modul de ștergător, mod ștergător spate off, mod ștergător față low, mod ștergător față auto și așa mai departe, mod ștergător față off. Îți pune poziția ștergătorului, mod luminos, auto, poziții, fază scurtă, deci îți arată și ce poziție la faruri ai. Se vede că au legătură, spre exemplu, partea de keyless entry și keyless start o împart cu Hyundai Kia, partea de portbagaj acționat electric o împart cu Hyundai Kia, probabil au același furnizor și furnizorul a implementat funcția asta de apropiere de mașină, aștepți 5 secunde, se deschide portbagajul. Probabil de acolo. Sau au cumpărat niște proprietate intelectuală ăștia de la SsangYong, de la Hyundai Kia. Au mai cumpărat și niște cutii de viteze. Mă refer aici la modelele care au haion electric și cutiile de viteze cu dublu ambreiaj și 8 rapoarte pe care le găsim pe Rexton și așa mai departe. Cum stai în mașină? Păi stai sus. Îmi place. Stai sus, vizibilitatea e bună, mai ales aici, pentru că linia parbrizului e mai joasă decât linia ușii. Practic toată mașina coboară așa și îți oferă o vedere cam de amfiteatru. Mie îmi place poziția asta de condus, scaunele sunt comode, n-am avut nici cea mai mică problemă cu ele la drum lung. Vizibilitatea în general e bună, ce trebuie să aveți în vedere e faptul că oglinda e aproape de montant și în zona asta e posibil să ai un unghi relativ mort pe aici, mai măricel. Dar pentru că stai atât de sus, poți să vezi și printre oglindă și
fiind oglindă și montant, poți să vezi și pe deasupra, adică ai alte soluții. În spate, într-adevăr, montantul ce e destul de grosuț, dar te descurci. Vizibilitatea e bună și în oglinda asta, pentru că luneta e destul de măricică. Nu pot să spun că ai mari probleme de vizibilitate, poate doar un pic în spate acolo. Hai să vă arăt repejor și camera de marșarier pe care n-am arătat-o. Cam așa arată noaptea, cu indicații fixe, nu dinamice. Rezoluția nu e ea the best of the best, dar na, în banii ăștia e un pic mai bună decât ceea ce oferea Duster-ul, să zicem, Duster 2. Așteptăm Duster 3 să vedem. Și acum plecăm de pe loc. Abia apăs pe pedala de accelerație, n-am 40% pedală și mașina tot urcă. Hai să dezactivăm lane assist-ul de aici. Și e mișto că nu trebuie să fii apăsat ca să dezactivezi lane assist-ul, trebuie să apeși o singură dată. Avem faruri automate, avem senzor de ploaie și volanul încălzit rămâne în poziția în care l-ai pus. Asta este pe stil Toyota sau Mazda. Când lași volanul încălzit pornit, el rămâne pornit. Ați văzut pe șina de tren că mașina a fost destul de confortabilă. Și da, volanul rămâne așa, scaunele trebuie să le repornești tu. Și încălzesc destul de bine, îmi plac. În oraș e o plăcere să mergi cu mașina asta, pentru că trebuie să apeși pedala de accelerație cam 10%. Ia uite-și pe asta. Cam 10% și mașina se duce. Nu subturează motorul niciodată. Dacă apeși un pic mai tare accelerație, uitați-vă acum, da? Accelerează și mai tare, deși aveam sub 2000 de ture, uneori mai și retrogradează o treaptă, dar în general are cuplu și de jos, e destul de vânjos. Cuplu maxim între 1500 și 4000, puterea maximă între 5000 și 5000 jumate. Uite, acum la 1000 jumate, uite cum stă pe viraje. Normal că avem o dubă de autonet, de piese auto care merge tare în fața noastră, știi, ne eliberează calea, să spunem așa. Și am ales drumul ăsta pentru că este și cariat, e în lucru un pic mai încolo, ca să vedem cum lucrează suspensia. Pe la 70-75 e destul de silențioasă, pe la 110 încolo începe să devină un pic mai zgomotoasă. Sistemul audio se aude decent, nu e nimic cum era to shout, to write home about, știi? Adică cum făceau ăștia în război, știi, to write home about, să scrie acasă. Astăzi am împușcat 3 naziști. Mâncarea e proastă, plouă mult, știi? Nothing to write home about. Și ia să vedem, pe un drum cariat, suspensia amortizează destul de bine și destul de silențios pe Tivoli. Ceea ce pot să-i reproșez este faptul că e un pic mai rigidă decât mă așteptam. Uite, vedeți? E un pic mai rigidă decât ar fi cu jantele pe 16, deci aș alege Style Plus-ul. Și, într-adevăr, pe denivelările scurte simți frecvența vibrațiilor, știi? Dar dacă prinzi din astea mai lunguiețe puțin, n-ai treabă. Poți să mergi la viteze mari pe drum din ăsta cariat. Aici e drum de pământ, că o să se reasfalteze. Deci nu e asfalt, e pământ. Pământ care s-a vălurit de la ploaie, de la mașinile care merg și așa mai departe. Frâna foarte sensibilă și direcția mega rapidă. Doar că avem volanul ăsta un pic mai mare. Ia. Avem volanul ăsta măricel, teșit aici ce-i drept, și care nu e neapărat la unghi și nu-ți dă senzația aia că e o direcție foarte rapidă. Opa! Nimic, nicio problemă. Pentru că nu-l ții sportiv, știi, îl ții un pic așa, un pic mai dubă. Nu e chiar ca la dubițe, dar nu e nici 100% drept. Și atunci nu-ți dă senzația asta de mașină sportivă. Deși ea virează din scurt, virează rapid, amortizează bine, are reprize bune. Pe măsură ce când schimbă cutia, și cutia, într-adevăr, e un pic lentă pe modul normal, dar odată ce i-ai dat pedală, mașina fuge, adică nu are niciun stres. Se duce bine.
deja am ajuns la o viteză considerabilă și nici n-am simțit că s-a întâmplat acest lucru. E o mașină rapidă și o să-i facem și 0-100 imediat. Într-adevăr, are tendința de a subvira la limită, dar față de alte SUV-uri stă mai mult pe trasă. Drive Mode Sport, talpă frână, dă-i. Odată ce schimbă a doua, după aia fuge de o ia dracu. Schimbă la 5,5 unde e cuplu, unde e puterea maximă, 100. Cam așa, pe sport. 8 și un pic. Am dat eu puțin mai târziu. A dat el un pic mai târziu. Deci 8 și un pic, a? Mai ales pentru o cutie care nu e gândită pentru așa ceva. Ia stai să vedem. Normal suntem pe sport acum, da? Ia să vedem o repriză pe sport. Ia. Talpă. Nu, se duce, n-ai treabă. Nu. Se duce. Într-adevăr, se aude un pic de zgomot de vânt după 110. Hai să o dăm pe manual, ia să vedem. Suntem între a 6-a, a 5-a, a 4-a, a 3-a. Ce e ciudat la schimbătorul ăsta e un pic cauciucat așa, adică tu vrei să schimbi. Uite, dacă nu are turbo lag și trebuie să plece direct, intră turbina și s-a dus. E un pic cauciucat schimbătorul ăsta, știi? N-are click de la satisfăcător, nu are un feeling mecanic. E un pic cauciucat așa. Dar hai să-i dăm o repriză, să facem ceva, să facem o depășire. Uite, suntem între a 6-a. Vrem să facem o depășire. Avem 99 la oră. Talpă între a 6-a. Mi-a dat kickdown pe manual și mi și schimbă pe manual. Ce chestie? Deci dacă îi dai kickdown, schimbă. Mă și miram cum naiba s-a dus, s-a dus. Nu. E rapiduță, adică în banii ăștia, gândiți-vă în felul următor. Primiți 163 de cai putere la 17.390 de euro cu TVA inclus. În afară de Tesla Model S Plaid, nu mai e niciuna care să-ți ofere atât de multă putere la atât de puțin bani. Adică un Logan Fulfulescu cu automat e vreo 16.000 și ceva, și aia are 90 de cai. Asta ca să vă faceți o mică idee. Deci, na. Ok, o duci în 140 și o să-ți consume 8 și ceva spre 9. Ăsta e dezavantajul tipului ăstuia de motor. Dar dacă ai nevoie de o mașină din clasa asta de fugă, și aș paria că e mai rapidă cu manuală. Culmea, n-am condus Turbo GDI cu manuală, am condus aspirată. Era 128 de cai aspirată, am condus din aia cu manuală. Dar așa, dacă vrei o mașină de familie cu ceva dotări, și când spun și ceva dotări, LED, pilot, bord, Apple CarPlay, climă, scaune încălzite, volan încălzit, wireless charger, nu e rău. Nu e rău pentru 23.700. Sau poți să faci cealaltă șmecherie, ți-o iei 4x4 cu manuală, îi pui pachetul ăsta, nu-i pui tech-ul, îi pui o vopsă metalizată și LED-uri și o faci cu 21.000, o faci țipleanul. Depinde de preferințele fiecăruia, dar opțiunea asta de personalizare e una pe care nu o oferă multe mașini din clasa asta și atunci SsangYong începe să-și arate mușchii, colții, cum vreți să spuneți. Și cam aici se termină episodul nostru cu SsangYong Tivoli 8. Dacă am uitat ceva, scrieți în comentarii, ne auzim în comentarii, vorbim, se știe că vă răspund, că citesc comentariile. Vă mulțumesc pentru atenție. Și încă o chestie. Pedala de frână foarte sensibilă, frânează foarte bine, foarte stabil. Ne auzim în comentarii, știți că răspund, aștept părerea voastră despre noul Tivoli. Ce v-ați luat voi în banii ăștia, așa? Ce v-ați luat voi, hai să zicem, între 18.000 și 23.000 și 24.000, cam așa. Ce v-ați luat? Scrieți în comentarii. Vă mulțumesc pentru atenție, eu am fost Luci, de data asta de la Craiova, Harry Potter în dreapta,
ca de obicei, Bogdan la editare. Mașini cu Luci Popa se încheie și are pilot normal, nu adaptiv. Hai, pop, pa!